Ce? Peste traseu acolo suntem eroi. Gata, jos, caput. Du-te și întreabă pe mine. Cât? 3:30, mă. Nu la peră, vă dă-te aia. Vezi că ești, bă, ești pe 1. Ești pe 1. Du-te, morți, măi. Are cineva o gură de apă? Ia, uite apă pe jos, unde e apa mea? Uite acolo. Dar poți să te uite de acolo, bă. Bă, deci copilul ăsta o rupt traseu. O rupt traseu. Bă. Bă. Hei. Hei, suntem pe jos. Am ridicat kit-ul pentru concurs. Da, mâine e concursul. Ne dă. O să ne dăm, o să facem și un trick preview. Ăsta și eu, ăsta e Bobber. Că am făcut asta. Și ne vedem. Și în seara de după jucăm Fortnite, deci. Da. Mă rugăm frumos. Ne vedem de pe traseu cu un trek. Bucovina sponsor me. Sponsor me. Mark. Și ne vedem de pe traseu cu trek walk. Stai, ține un pic. Fac de ăla. Care nu pune GoPro? Tobo, zi ceva. Lasă-mă să-ți ating. Acum suntem aici pe Bă, stai tu la soare. salutare. Dă mâna. Deci salutare. Ei, Suntem aici cu Tobo. Suntem aici în Piața Unirii pe centrul Radeva. Merem la trecul pentru traseu. Da, se așa nu știți voi. Deci, gen, în spate e semnul cu I love Șoimuș. poți să dau În imo? spate vine Chelos acum și gen... Neața fraților, uite aici. Eu să dau un pic cu daily vlog. Înscrieri. Deci, fiți atenți, da, am ajuns aici la înscrieri. Trăiască Sam Pilgrim. Sunt aici cu vreo 8 inși deocamdată, mai trebuie să vină încă... Atenți! Mai trebuie să vină încă vreo 70 de inși. Aia trebuie poți. Avem aici un Audi. Aici îl avem pe Santa Cruz Bobber, care acum are un Propenchi, un lăchiu. No, mai bine îmi luam 3. Ce muis. Nu, e rocai, dar nu pula mea. No, și el. El e chelicoa, el e negru, oricum el n-are dreptul la vot. Bă, frate, dar de câte ori mă pui în ce A lui nu e a mea. Dar tot, că ăsta vine pe YouTube. Ăsta vine... Hai, prezintă-ne un pic jersey-ul ăsta nesimțit. Da. Așa. Deci avem aici teaser pentru la anul cu Chainless Race, așa. Și după aia avem aici Skinny, chiloții cu Minecraft. Bum. Așa. Și după aia... Ia dă un pic the radio. Motorola. Să-ți dau la... Bă! Pornește-ți bă ăsta! Ce glumă amuzantă ai făcut-o, vine să-mi iau viața acum. Prin GoPro. Suntem la trek walk. De aici e un por să sari. Da, eu cred că îi dau pe aici. Ăsta e ăla cel mai mare. Deci ăsta e ăla cel mai mare? Oh, ok. Nu pot ține asta. Fac așa. Așa un scrub. Și ne vedem de unde mai e ceva. Că pe aici cam drum drept, pedală. Oh my goodness. Uite băieții ăștia. Aici, bam. Bă, de aici parcă ori făcut ceva nou. Bă, ai să pompezi sau să dai de apă? Aici e jump, gen. Da, ăsta e jump. Am făcut-o și eu în iarnă. Bă,
Nu mere pe aici, bă, e prea nașpa curba. Pe aici vii frumos, bam, te înclini, faci curba. E și mai ușor că ca să iei aici trebuie să iei ori mult pe exterior, ori să frânezi și o iei pe interior. Da. Și îți pierde viteza. ce Dacă ești, vii pe Kelly? aici prin dreapta, iei frumos exteriorul și lași frână. Pe aici. Afară din traseu. Da. Oi, pe acolo. Dar nu, pe bune, mie mi se pare... fac? Eu cred că dublez astea. Da, mă, așa vii. Ce, ți se pare? Uite, vii pe Mi se pare chiar ok. Păi da, știu că e chiar ok. Că pe asta am folosit-o ieri. Gen, vii pe aici. Ai prea mult Vii pe aici. Bă, dar chiar dacă vii așa și pe sus. Aia zic și eu. La ora asta că e real. Pe bune. Da. Salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou vlog. Beatul ăsta s-o căcat pe traseu. Băi! Nu ne ironic, gen chiar n-ai te-o aprobat. Știu ce face. Kelly, păreri traseu. Păreri traseu, nu știu, l-am mai dat, mie mi se pare Chele mei suge. Babo. Hei. Hei. Am mâncat și noi ceva și mergem să ne dăm pe traseu. Ce aș mânca pentru locul 1 la ăsta CFD? Pe Nojag. Aș Aș mânca pe Bobber. Aș mânca o cască. Aș mânca un telescaun. Aș mânca. Mamă, cum arată. Yo. Ding dong, ding dong, Un pinguin. Tefkov Boburito, fii atent. Yo. Că deja aș bate joc. Ne vedem de pe traseu. Nu, dau cu mâna așa. Hai, baftă. Baftă. Filmează, nu? Da. O, să lași distanță. Bună ziua! Suntem la concurs. Prima tură. Când s-a terminat și traseu, au pus și bandă. Facem un trek preview la acest traseu minunat, care mie mi se pare chiar superb. Da, avem aici o linie nouă, două jumpuri, un gap și un table. În rest, cam traseu de la Pinbike. Aici pedală, dar momentan nu, doar în finală. Da, deci avem cei de la shop-ul O Bicicletă care au organizat concursul. Așa, s-au decis să facă acest concurs și mi se pare chiar o idee bună, deoarece chiar ne-am strâns destul de mulți. Și da. Oi, ce prost am luat acolo. Avem shuttle cu mașina. Chiar, mi se pare chiar o treabă faină ce au făcut. Așa, acum intrăm într-o parte dreaptă, parte de tech. Aici stânga. Intrăm în porțiunea cu gap-ul de 8. Adică cam așa îi se spune. Sau table-ul de 8. Cum vrea fiecare, eu îi spun gap-ul de 8, chiar dacă nu prea ai gap. Acolo pompăm și aici double contra frumos. Aici facem o pauză. Da. Uite așa, bun, aici intrăm cam în cea mai grea parte, că avem... Opa! Da.
mi-a alunecat. Avem o parte tech. Și de aia. Aici nu știu. Să vedem ce linii. Am fost la Trecoalc, dar mi se pare un pic amurât. Pe aici au interiorul. Pierd viteză dacă îi dau pe sus, aici n-are sens să sar. Ce dau așa, frumos. Bam, contră și faimosul jump line. Un gap, un jump micuț, un pic nose. Aici dublăm, aici pompăm. Da, o să fie, dai, să fie un pic cam nașpa la concurs, pentru că sunt multe părți unde îi dă multă pedală. Deci da, continuăm. Să vedem. Am făcut un line nou. Aici avem groapa. Bam, frumos. Aici ușor. Contrapanta asta mi se pare chiar nașpa. Aici vorbeam de line-ul nou. Bam, highline. Ne înclinăm frumos. Bam. Ținem highline și aici. Și cam atât a fost și cu Trecoalc-ul. Trecoalc, doamne. Trek preview. Mi se pare un traseu chiar fain. Bă, aici avem după noi sau? Mi se pare că merge chiar bine. Pe line-ul nou după ăla. Da, ne vedem de la concurs. Ai zis good luck, uncle. Nu am. Gata, ne pregătim de start. Numărul 17 răzvan a dat lui Deva. Baftă!
întreabă pentru noi. Cât? 3,30, mă! Dă-i Nojag! Hai, Răzvi! Și nu numai, la locul 1, cel mai bun timp la categoria sa, a dascălului Răzvan. Bravo, bravo! Pleacă de scopii, Răzvă, te rog.